Bun venit la o nouă analiză. Astăzi avem în față niște materiale care, sincer, sună desprinse dintr-un roman science fiction. Chiar sună ASF, da. Discutăm despre două idei explozive, aș zice. Prima, posibilitatea ca un director general, un CEO, să fie înlocuit de inteligența artificială. Iar a doua, poate și mai ambițioasă, un manifest numit Solve Everything, adică rezolvă totul. Exact. Practic ne uităm la viitorul conducerii unei companii, dar și la o potențială foaie de parcurs pentru a rezolva cele mai mari probleme ale umanității. Și punctul de plecare e surprinzător de concret. Vine chiar de la Sam Altman de la OpenAI. Da, am citit despre asta. Într-un interviu a fost întrebat direct dacă ar fi dispus să fie înlocuit de un AI, iar răspunsul lui a fost că el ar trebui să fie primul care acceptă asta. Ceea ce, evident, deschide o cutie a Pandorei. O cutie plină de întrebări. Fascinante. O cutie imensă. Bun, hai să ne uităm puțin înăuntru. Sursele noastre pornesc de la o premisă destul de brutală. Foarte directă, da. Că 90% din munca unui CEO e, de fapt, ce? Procesare de informații. Păi da, primești date, rapoarte, e-mail-uri, le analizezi, iei decizii și delegi sarcini. Teoretic, un AI ar putea face asta. Dar nu doar că ar putea. Sursele spun că ar face-o mult mai bine. Mult mai bine și la o scară complet diferită. Gândește-te, un AI poate scana în timp real milioane de documente. E-mail-uri, rapoarte financiare, date de producție, tot. Ar avea o înțelegere a companiei pe care niciun om n-ar putea să o aibă. Niciodată. O înțelegere holistică, instantane. Informația ar ajunge de la bază la vârf imediat. Fără filtre, fără distorsiuni. Fără agenda personală a unui manager de la mijloc care vrea să arate bine. Exact. Și aici apare un concept care pe mine m-a frapat. Dilatarea timpului. Da. E genial conceptul. Spune-ne mai mult. Ce înseamnă asta, concret? Păi gândește-te că o companie condusă de un AI ar putea face o corecție de strategie în câteva minute, pe baza datelor în timp real. Compara asta cu o corporație clasică, unde o astfel de decizie poate dura luni de zile. Luni, dacă nu chiar ani. Deci, practic, compania umană s-ar mișca cu încetinitorul. Ar fi în alt fus orar, economic vorbind. E ca o mașină de Formula 1 contra unei căruțe. Viteza de adaptare devine totul. Devine avantajul competitiv suprem, ceea ce ne aduce la întrebarea de $1 miliard, la propriu. Când vom vedea prima companie de $1 miliard condusă de un CEO AI? Iar răspunsul pe care îl oferă una dintre surse este: da, dreptul șocant. Adică? Răspunsul este că s-a întâmplat deja, probabil de câteva luni. Stai, cum adică s-a întâmplat deja? Pe bune, nu am fi auzit de așa ceva, ar fi știrea deceniului. Aici e partea interesantă. Argumentul este că, din motive legale de reglementare și mai ales de percepție publică, încă au un CEO uman. Exact. Un chip, o voce care merge la interviuri, la conferințe. Doar că persoana aia nu mai ia deciziile strategice fundamentale, ci doar le comunică. Le execută sau le comunică. Deciziile sunt luate de sistemul AI. Sursele folosesc o expresie foarte, foarte dură: marionetă umană. O marionetă umană. Wow! Asta e o afirmație incredibil de puternică. Înseamnă că am putea să ne uităm la un interviu cu un CEO de top și, de fapt, să ascultăm output-ul unui AI. Exact, un output filtrat printr-o interfață umană. Asta schimbă complet regulile jocului, felul în care ne uităm la leadership. Schimbă absolut totul și ne aduce direct la paradoxul lui Moravec, care spune că lucrurile grele pentru oameni, logica, strategia, șahul, sunt de fapt ușoare pentru mașini, iar lucrurile care nouă ni se par banale, să mergem, să ridicăm o cană, sunt incredibil de grele pentru roboți. Exact. Deci, contrar a ceea ce am crezut, e mai ușor să automatizezi munca unui strateg de la Goldman Sachs decât pe cea unui instalator. Marx credea că muncitorii vor fi primii înlocuiți, dar se pare că, de fapt, capitaliștii sunt primii pe listă. Se pare că da. Iar transformarea asta radicală a muncii de la vârf e doar un simptom, doar vârful icebergului. Și bănuiesc că exact despre asta e vorba în a doua parte a surselor noastre, acel manifest, Solve Everything. Exact. El leagă ideea de CEO AI de o viziune mult mai largă.
Ce propună mai exact? Păi, manifestul pornește de la o idee la fel de urgentă, anume că următoarele 18 luni... Atât de puțin. Da. Următoarele 18 luni vor defini regulile jocului pentru următorul secol. Standardele, protocoalele, infrastructura pe care le construim acum se vor bloca, vor rămâne cu noi 10 de ani. Deci e ca celebra povestea tastaturii QWERTY. Este exact analogia pe care o folosesc și sursele. A fost inventată în secolul XIX ca să încetinească dactilografii, să nu se blocheze mașinile de scris. Corect. Azi nu mai avem nicio constrângere, am putea folosi layout-uri mult mai eficiente, dar QWERTY e peste tot. S-a blocat în sistem. Și la fel se va întâmpla și cu standardele de inteligență artificială. Exact. Deciziile pe care le luăm acum, în fereastra asta scurtă de oportunitate, vor modela viitorul pe termen foarte lung. Ok, am înțeles urgența. Dar care e planul? Cum ajungem de la un CEO AI la rezolvarea tuturor problemelor? Manifestul structurează totul în jurul unei idei centrale. Istoria umanității e, de fapt, un lung război împotriva penuriei, împotriva lipsei. O perspectivă interesantă. Fiecare mare revoluție a fost o bătălie câștigată împotriva unui tip de penurie. Să o luăm pe rând. Care a fost prima? Prima a fost revoluția științifică, un război împotriva ignoranței, a lipsei de cunoaștere, iar arma noastră a fost metoda științifică. Logic. Observație, ipoteză, experiment. Apoi, Revoluția industrială. Acela a fost un război împotriva limitelor forței noastre fizice, a mușchilor. Iar arma a fost motorul. Cu aburi, electric, nu contează. Ne-a multiplicat puterea. Corect. A urmat Revoluția digitală. Un război mai subtil, împotriva distanței. Arma a fost bitul. Pentru că am putut decupla informația de suportul ei fizic. Un document nu mai era o bucată de hârtie, ci un flux de biți care ajungea oriunde instantaneu. Ok. Și acum, care e bătălia actuală? Acum intrăm în a patra mare bătălie, Revoluția inteligenței. Iar asta e un război împotriva celei mai limitate resurse a epocii noastre. Atenția umană. Atenția umană și capacitatea cognitivă. Pur și simplu nu mai avem destulă putere mentală pentru complexitatea lumii. Și arma în acest război? Este tokenul, spun sursele, unitatea de bază a modelelor lingvistice. Și ce înseamnă câștigarea acestui război? Înseamnă sfârșitul erei geniului singuratic. Nu mai căutăm un Newton sau un Einstein. Ci construim sisteme. Fabrici. Exact. Adevărate fabrici care pot rezolva în masă clase întregi de probleme. Trecem de la inovația artizanală la industrializarea progresului. Bun. Industrializarea cogniției. Sună foarte abstract. Ce înseamnă, concret? Cum arată o fabrică de progres? Păi primul pas e să înțelegem că inteligența, cogniția, devine o marfă. O utilitate. O utilitate. Exact ca electricitatea în secolul 20. Va curge prin rețele, va fi disponibilă la cerere. Iar sursele fac o analogie foarte directă, GPU-urile sunt noul petrol. Ele sunt motoarele care alimentează revoluția asta. Da, dar și aici e partea crucială, avem această resursă incredibilă, dar cum o folosim? Cum ne asigurăm că nu e doar o forță haotică, o explozie? Care poate face mai mult rău decât bine. Corect. Și aici manifestul introduce conceptul de încărcătură direcționată. O analogie militară. Da. Spun că superinteligența, lăsată de capul ei, e ca o explozie care se disipă în toate direcțiile. Multă energie, puțin impact util. Sau chiar destructiv. Și ai nevoie de ceva care să o canalizeze. Ai nevoie de o duză de rachetă, care să concentreze toată forța aia într-o singură direcție. Și ce anume sunt aceste duze de rachetă în lumea reală? Două lucruri. Sistemele de evaluare, adică benchmark-urile. Și proiectele vizionare, acele moonshots. Exact. Benchmark-urile definesc succesul. Ele spun sistemului AI. Asta e ținta. Optimizează pentru asta. Iar proiectele vizionare stabilesc țintele care contează cu adevărat. Deci nu e suficient să ai un motor puternic AI-ul. Ai nevoie și de un volan și de o destinație clară. Manifestul propune și o rețetă pentru asta, nu? Acea stivă de inteligență industrială. Exact. E un cadru, o schemă pas cu pas. Începe cu un scop, o misiune clară. Apoi o taxonomie a sarcinilor.
Spargi problema mare în mii de probleme mici. Apoi, observabilitate, adică date. Multe date brute. Corect. Apoi, crucial, sistemul de țintire, benchmark-urile de care vorbeam. Apoi vin modelele AI. Și la final, două componente esențiale. Acționare. Roboți, API-uri, orice poate implementa soluția în lumea reală. Și verificare. Un sistem care confirmă că rezultatul obținut e cel corect. Acest întreg sistem pare să ducă la o schimbare economică fundamentală. Adio plata la oră? Complet. Trecem de la o economie bazată pe inputuri, pe ore de muncă, la o economie bazată pe outputuri, pe rezultate verificate. Dar un exemplu. Exemplul din surse e perfect. Acum, plătești o firmă de avocatură cu 500 de euro pe oră ca să-ți revizuiască niște contracte. Corect. În viitor, vei plăti o sumă fixă, poate 1000 de euro, pentru livrarea unui acord final garantat juridic. Nu te interesează dacă a durat 10 minute sau 10 ore. Plătești pentru rezultat. Valoarea se mută de la proces la produsul final. Implicații uriașe. Dar să ne întoarcem la acea idee a urgenței, la perioada de fixare de 18 luni. De ce acum? Pentru că acum se pun bazele. Acum se decid standardele de date, cine controlează lanțurile de aprovizionare pentru GPU-uri, cine deține drepturile asupra modelelor. Și manifestul argumentează că marea cursă nu e despre cine construiește cel mai bun AI. Nu neapărat. Ci despre cine scrie cel mai bun sistem de punctaj, cine definește benchmark-ul. Exact. Pentru că odată ce ai impus un sistem de măsurare, toți ceilalți sunt forțați să joace după regulile tale. E o mișcare strategică mult mai puternică. Ca în exemplul cu sistemul de sănătate. Perfect. Acum, în multe locuri, succesul se măsoară în pacienți procesați pe oră. Stimulentele sunt pentru viteză, pentru volum. Ceea ce nu înseamnă neapărat o sănătate mai bună. Deloc. Dar imaginează-ți că un jucător nou impune un nou benchmark. Procentul de pacienți care sunt încă sănătoși după 5 ani. Asta are reorienta întreaga industrie. Complet. De la cercetare la prevenție. Toate stimulentele s-ar alinia către sănătatea pe termen lung. Cine scrie scorul, câștigă jocul. Ok, deci avem această mașinărie incredibilă, această încărcătură direcționată. Avem un sistem de țintire, dar spre ce o îndreptăm? Aici intră în scenă acele moonshots, nu? Da. Acesta este capitolul cel mai inspirațional. Dar și cel mai nebunesc, poate. Lista de probleme considerate până acum imposibile. De domeniul SF. Exact. Dar care, argumentează autorii, devin acum probleme de inginerie. Rezolvabile. Ok, acum chiar sunt curioasă. Dăm câteva exemple. Pregătește-te. Unul dintre ele, comunicarea interspecii. Adică să vorbim cu delfinii. Serios? Asta nu mai e o problemă de biologie, ci de data science. Exact. Ideea e că avem deja cantități uriașe de date, vocalizările balenelor, de exemplu. Un AI suficient de puternic ar putea descifra tiparele. Gramatica. Wow! Alt exemplu. Dublarea speranței de viață umană. Și nu doar să trăim mai mult, ci să dublăm perioada de viață sănătoasă, activă. Asta ar schimba societatea din temelii. Ce altceva? Eliminarea foametei la nivel global prin sisteme de hrană sintetică produsă local. Înțelegerea profundă a conștiinței umane. Și poate cel mai ambițios? Există ceva mai ambițios? Da. Predicția și chiar prevenirea dezastrelor naturale, cu tremure, tsunamiuri, prin analiza în timp real a miliarde de senzori geologici. E copleșitor să te gândești la asta. Mesajul e că singurele limite care ne rămân sunt imaginația și bugetul de calcul. Iar bugetul de calcul știm că scade exponențial. Problemele filozofice devin probleme de inginerie? Aceasta e marea promisiune. Și, în final, manifestul oferă și niște pași practici, un apel la acțiune. Ce ar trebui să facă investitorii, de exemplu? Mesajul pentru ei e clar. Nu mai finanțați doar trenurile, adică aplicațiile individuale. Începe să finanțați șinele de tren. Infrastructura. Da. Finanțați companiile care creează benchmark-uri, platforme de date, sisteme de verificare. Acestea vor avea valoare pe termen lung, indiferent ce aplicații rulează pe ele. Iar pentru antreprenori și executivi? Pentru antreprenori, sfatul e: alegeți o țintă curajoasă, un moonshot, creați un sistem de evaluare pentru ea și direcționați puterea de calcul acolo.
Iar pentru executivi, mesajul e cel pe care l-am mai discutat. Schimbați metrica. Măsurați rezultatele, nu efortul. Măsurați output-ul, nu input-ul. Ceea ce ne lasă cu o imagine de final foarte puternică. Un contrast între două viitoaruri posibile. Exact. Pe de o parte avem ceea ce manifestul numește the muddle, o harababură birocratică. Un viitor în care irosim superinteligența pe optimizări triviale, pe a face oamenii să dea click pe mai multe reclame. Un sistem lent care măsoară lucrurile greșite. Și alternativa este the machine, mașinăria. Un sistem eficient, direcționant, care abordează sistematic cele mai mari probleme ale umanității, una câte una. Pe baza unor metrici clare de succes. Iar asta ne lasă cu un gând final extrem de provocator. Manifestul sugerează să renunțăm la produsul intern brut, la PIB. Ca măsura succesului unei națiuni. Da, PIB-ul măsoară doar activitatea economică, circulația banilor. Și ce propun în schimb? Propun un indice al capacității de abundență. Un indice care nu măsoară câți bani se mișcă, ci capacitatea reală a unei națiuni de a rezolva probleme. Acces la sănătate, la educație, la hrană. Exact. La siguranță. Și asta e întrebarea cu care merită să rămânem. Cum ar arăta o lume optimizată nu pentru tranzacții financiare, ci pentru rezolvarea problemelor?